Salutare prieteni, suntem pe lacul Piteasca 2 la o partidă de plăcere altă de doi prieteni, Radu și Andrei. Pe Andrei l-ați mai văzut. Te salut! Astăzi o să pescuim standul 29 și 28. Vedem ce putem să prindem. Vă arătăm un pic și cum facem nade, momel și ce mai facem noi. Și hai să vedem și ce reușim să prindem. Bun, haideți să vă arăt și cu ce o să pescuim azi. Pentru nădire și o să încercăm și la pescuit avem mixul de nădire de la 220, alături de micropeletele mix, iar ca nadă o să folosim clasica combinație deja consacrată de 3 nade, brown, somon, krill și cu green. Ce nu știe prietenul meu Radu este că el o să facă azi nadele ca să se învețe și cu ele. O să intre exact acum în cadru. Fii atent. O să facem așa, astea 3 pe care ți le-am spus. O să ți le pun eu și tu o să le amesteci cu apă. O să punem o parte din fiecare, da? Deci în proporție egale, green cu brown și somon krill. Suntem 3, ar trebui să ne ajungă. Și crezi că cu asta rupem peștele azi? Eu cred că da. Important e, tu ai zis că n-ai prins niciun pește mai mare de câte kilograme? Cred că maxim 3 kg. Maxim 3 kg. Și azi scopul tău e să prinzi unul mai mare de 3 kg. 5 kg, vreau în 5 azi. 5 kg. Da. La 5 sau la 6 kg mi se pare că avem și o parte de gratuit aici dacă prindem un pește mai mare de 5. Aici pe Piteasca? Da, exact, pe Piteasca. Ok. Tu, Andrei, ce-ți dorești de azi? Ce vrei să faci? Să mă bucur. Să te bucuri. El vrea să se bucure, săracul, și stând la medicină e mai complicat. Dar și eu vreau să mă bucur azi. Nu, tu nu o să te bucuri, la un pește de 5 kg să-ți fie greu. Bun, deci astea 3 în proporții aproximativ egale. Ce mi-a răzut? Ce să mai tare, mă? Unde bala, mă, cu dau mai tare? Yes. Cred că se și vede. Astea 3 le amestecăm întâi în stare uscată, da? E destul de important. Îmi place mirosul. Da, uite, miroase foarte. Uite cât de fină e și cât de puternic mirosea pâine de pește. Deci asta o să fie nada noastră. După aia avem mixul ăsta care este absolut genial. Este printre preferatele mele și vorbesc cât de serios se poate. Deci cam pe oriunde l-am folosit am prins extraordinar de bine cu el. E un mix cu particule un pic mai mari, în contextul în care încercăm oarecare selecție sau să ținem peștele acolo. Uite, ia miros. Bun, am răcit. Da, miroase bine. Asta facem o pungă întreagă. Să fie din belșug. Uite, vezi asta? Asta e o alună tigrată. Fiecare cu plăcerile lui. Nici n-am mâncat de dimineață. Nu, n-ai prima rolă. Ia, vrei? Nu, dacă mie nu-mi plac alune. Caju dacă ai. Sau fistic, îmi place mult fisticul. Și o să mai avem? Mamă, că bune. Ok. Serios, e bună, da. Mixul de micropelete de 2. Și asta greu facem un punct întreabă, ar trebui să ne ajungă. Niște semințe tatim dacă poți să-mi aduci. Accept. Bun. Treci aici? Așa. Facem schimb de locuri. Exact. Ce vrei tu? Sunt în geaca, mă. Întâi încep cu nada. Așa. Ce-ai face? Fii atent, la 1 kg de nadă intră undeva la 500 de ml de apă, aproximativ plus minus în funcție de contextul în care ne aflăm, adică condiții atmosferice, distanța în care pescuim și așa mai departe. Aici avem undeva la 1 kg de apă. Ți-am scos eu, că sunt un prieten foarte bun apă acolo, o să pui treptat cu ăla, ascultă un pic. Mâna cu care o să amesteci o să fie asta, da? Ok. O ții ca o gheară, da? Ca să amesteci cât mai bine. În timp ce amesteci, pui treptat apă. Și poți să o pui pe aia pe toată, treptat în timp ce amesteci. Nu, mai era din apă. Gata, oprește apa și am doi amestec, calm. Cred că mă pricep. Siguran. Mi-aduc aminte de că mă jucam cu plastilină când eram mic. Ia din toate marginile, știi că poate să-ți mai rămână. Nada uscată și e bine să fie, uite, vezi, jos acolo e uscat. Mănâncă din ea. Miros foarte bun. Vrea să se rămână pe la gură. Ia să vedem.
Uite, în momentul în care i-am dat prima apă, o strângem în mână, rămâne în bulgăre, da? În momentul în care apăsăm, ea se desface. Cam așa trebuie să arate. Ea o să se mai usuce, o să-și tragă apă, dar pentru prima umectare e de ajuns. Așa. Te vede aici? Da. Ba, chiar mai merge un pic. Hai să mai dăm puțin, că ea oricum își trage. Tu amestec. Dă-i acolo. Ia vedem. E perfect. Asta înseamnă că colează foarte bine. Ea o să se usuce, o să-și tragă apă și o să mai intervenim cu foarte puțină după aia. O lăsăm deoparte. Mixul de nădire. E la ăsta, fii atent cum trebuie făcut ca să iasă cât mai bine. Eu așa m-am obișnuit. Trebuie să amesteci continuu în el 1 minut. Eu îți dau apă și tu amesteci. Vrei să mă spăl puțin înainte? Încearcă să ții un pic așa, poate să... Fiind particule mari, ele o să-și tragă un pic mai greu apă, o să dureze. Dar amestecându-l, ideea e să uniformizăm un pic amestec. Cât de frumos e, cât de bine arată. Ce? Nu-mi place. Să văd eu unde se vede. Și începe deja să coleze ușor. Ia zi, Luca, mă descurc. Te descurci. Uite cât de frumos este. Și toate particulele posibile și imposibile, și semințe, și pelete, avem de toate aici. Și asta e gata. E gata, lasă. Poți să mă mai cu tine la vloguri dacă vrei să-ți amestec, când n-ai tu chef. Mie îmi place, te pricepi. Nu e că n-am chef, Doamne ferește. Mie îmi place foarte mult să fac pelete și n-a, dar Același lucru și aici? trebuie să înveți, exact. Am crezut că vin azi la pește de plăcere și eu stau liniștit pe scaun. Mă uit doar. Nu, la muncă nu l-a întins mâna. Să știi că am fost și ieri la o partidă. În caz că te întrebai, dar n-am făcut asta, am stat. Ai stat, nu? Am stat mai mult. Și ai Da. prins? Nu prea ai prins. Bă, să sperăm, am prins ceva, dar nu, să sperăm că azi îl distrug. Vrea să spună că o să prindă mult, nu că îl distruge fizic, nu la asta se referă. Îl prindem și Eu îl mai liberăm. alți termeni, nu de pescar, așa neapărat. Nu distrugem niciun pește. Ba chiar trebuie să plece mai sănătoși decât au venit. Ia să vedem. Și mâncați de altfel, că noi asta facem astăzi. Te vezi, deja încep să coleze. Astea fiind mai mici decât mixul ăla de pelete, trag mai repede apă. A, deja încep să coleze. Trebuie să le lăsăm 5-10 minute să-și tragă apă, vedem după aia cum mai cer și ce mai avem nevoie să punem în ele. Și cam asta e momentan, cu asta o să pescuim. Așa, hai să vedem. Ia întâi nada, că pe aia am umectat-o prima. Am revenit. Exact. Uitați. Ia vezi, mai colează? Apă. Prea puțin. Bă, încă da, se sparge din Nu, primul. are nevoie de apă. Hai să Da. mai dăm niște apă. Tu Așa, amestec dăm pe acolo. astea puțin într-o parte. Da. Și dă-i și amestecă storniu. Hai să vedem. Am prins mișcarea acum, nu mai e problemă. E foarte bun antrenamentul ăsta de antebraț, sincer. Hai să vezi că încep să tragi de pești. Vezi ce antrenament e.
Cât e ceasul chiar? Noi am venit un pic mai târziu la pescuit. De 11:30. Da, la 12 trebuie ca să avem o lansetă în apă. Cum s-a auzit că e 11:30? Păi da, 11 jumate. Nu s-a auzit, ia vezi, cum e acum? Ia să vedem așa. Colează, da? Altceva? Deci după a doua umectare urmează și o sitare, asta e consistența. Mai încercăm o dată, să se vadă și mai bine. O sităm. Întâi, ia să vedem peletele. Hai să vedem mixul. Cum e, uscat? Colează. Hai să mai dăm puțin apă, da, că o mai să merge mai puțin tragă. apă, Da. da, se simte. Având și particule mari, acelea trag și mai multă apă. Ce forță, Radule! M-am pregătit pentru ziua asta. Trebuie să zicem că e și prima lui partidă de pescuit la Method Feeder. Da. N-am mai pescuit până acum. Până acum doar la cap. Și la undiță, mă dați seama. Cum e acum? S-a mai umezit un pic? E mai ok? Altceva. Da? Dai drumul acolo să se vadă și pe cameră. Și așa arată acum. Da, se simte lipicios. Am strâns puțin, colează. Bun, nu mai bun ăsta. Și mixul de micropelete cu care o să facem și o mică șmecherie. Dar cred că mai are nevoie de puțină apă. Da, nu? mai puțin. Ia să vedem. S-a umezit, da? Da, colează. Colează foarte bine. Colează foarte bine. E ce trebuie. Fii atent, înainte să sităm nada. Sitarea nadei, să știi că e un proces destul de important, o să-ți explic și de ce, n-are sens să las chestiile astea pe cameră, că lumea deja le știe. În mixul ăsta o să opresc o parte. Uite aici, o parte. Astea le punem aici. Da, nu le-am pus pe toate, am păstrat și separat. Și de ce am făcut asta? Pentru că acum, dacă găsesc eu și l-am găsit, o să punem un lichid fluo de la 2,20 cu usturoi. O să punem cea mai rămasă în ăsta, la mai îndoit eu cu niște apă. Vremuri grele până la urmă. Ce să faci? Pe praful ăsta. Mamă, și miros că a dat drumul la muștii. Să știi, miroase foarte puternic ca usturoi. Ce poftă m-a luat acum. Și ăsta e? Ce E același, e același cu usturoi, doar că e un flacon nou. Da, e... Da. Are altă culoare. Nu e șpriț. Bun, ăsta ajunge. Și cam așa arată. Ia să vedem. Cred că se vede. Mă rog, asta e culoarea lor, ia amestecă-le. Eu usturoi chiar nu vreau să miros toate. Las, că pic eu cu bai. Wow. Miros puternic, nu? Da. Și în același timp, pe lângă faptul că îi dă o aromă puternică și avem și norul ăsta fluo, ce face el în plus? Leagă și pelete mult mai bine, știi? Este lipicios. Colează mult mai bine peletele. Fratele meu. Te-a lovit în nas? E puternic mirosul? Da. Hai curaj, hai Ce curaj. trebuie? Ia, punem și mie o mână. Punem o mână aici. Nu mai pun? Mai punem una. Da. Hai că-ți mai pun. Mulțumesc. Ce prieten am. Și că dau de la mine. E cam asta e diferența după ce am pus lichidul fluo. Cred că se vede. Se și simte, dar nu se simte în cameră. Vai de mine. Vă zic eu că se simte. Aoleu. Da, și cam cu acestea o să pescuim, o să sităm nada de cel puțin 2 ori să ne asigurăm că e totul cum trebuie. Acestea o să le mixăm cu nadă sau nu, vom vedea cum funcționează mai bine. Și să și pescuim, că se face 12 și n-am pescuit nimic. Haide. Să dăm drumul Haide. la bețe. Bun, hai să le împărțim și frățește, că până la urmă despre asta e vorba. Vă dau câte o mână de pelete, primim toți o mână de pelete așa, la vrac.
Și astea au fost pelete. Bun. Mixul ăsta recolează extraordinar. O să vă punem peste el o parte de nadă, adică o să facem jumate-jumate, cam 2-3 mâini de mix, 2-3 mâini de nadă. Știu. Dar e pe stereotip. 2 mâini de mix, 2 mâini de nadă. Și cu asta pescuim fiecare. Cam asta e. Deci avem așa, o dată peletele verzi, aditivate, mixul de nădire combinat cu nadă și o să mai avem nadă separat, pe care o să o jonglăm noi în funcție de cum zic pești. Jonglă. Și cam așa arată și mixul de nădire. Normal că sunt ale mele. Și astea mari de la gură, cum ar veni. Cam așa arată și mixul de nădire. Wow. Da? Astea le amestecăm. Mi-ai luat-o. Uite, îți dau. Ia, dacă vrei să mănânci cu cu niște brown salmon și grill, te rog. Ia. Bun. Ca pe Minecraft, știi? Cam așa arată. Mixul combinat cu nadă, cred că se vede. Arată exemplar. Aici avem peleții grei, verzi, peleții verzi. Mi se zice peleți verzi pentru că sunt mai verzi decât alții. Decât cei obișnuiți, da. Și aici avem nada. Și hai să pescuim. Zi-mă ce vrei. Eu vreau al cu roz. Așa, Radu, alegeți. Mâncare. Nu știu culorile, să știi. Astea mai sunt? E daltonist. Astea- Degeaba îl întreb ce culoare vrea. Asta Ori nici suprimul ăsta îmi place cum sună. Așa, ăla e fluo și el. E bun? Da. Ia arată la cameră. Eu mi-am ales wafturile Orange Supreme pentru că sunt supreme astăzi pe balta pitească. Luca, tu? Ce ți Da, alegi? eu mi-au Nu se aude, boss. mi-au astea. Ce să alegi, Luca? Căpșună și usturoi de 6 foarte mm. interesant. Wow, absolut. Mai ia-ți, mă, ce mai vrei tu? Usuroiul. Usturoiul. Uite-l. Așa. Radu, ce-ți mai e? Ia-ți de pasă. Supreme Orange, adică la fel. Nu mă, nu, sunt diferite, astea sunt fluo. Astea sunt Alea căpșuni și cu miere. căpșună, Băi, miere. ești nebun. Andrei, ce mai vrei? Mi-am mai luat. Dintre astea, păi astea sunt Choco Orange. Și astea sunt nano, Mint nano orange. și astea. Orange Yellow, aș vrea. Astea. Ok. Și tu, Radule, ia-le pe astea. Bine. Toate culori. Am mai luat încă una cu Choco. Mi-a dat pachet. Mie îmi place la ca. Choco, lata, Bibi Ciocolata. Avem un cărășel. Vedeai că am frig. Mai ai sau e metodul? Oho, ce caras, cât bricheta. Aia e ieftină. Cărășel, nu? Cum vă simțiți, domnul Andrei, după un caras superb de aproximativ 30 de grame? La fel ca dânsul. Am prins și noi ceva? După 2 ciortani văd că tot trag la de-astea, la cărășei. Primul trin l-am făcut? A trecut primul drill, a trecut al doilea drill. 2 ciortănei frumoșii, dar văd că de vreo oră tot mă ține în cărășei de ăștia. Frumoșii, dar Cât palmă? ăștia-s de undiță, nici de cum. Am avut și o trăsătură, dar până am dat drumul la cameră și a detenționat-o iar, nu? Înseamnă că e deja agățat. Și avem un ciortan. Încă un ciortan. Că e cel mai mic ciortan din baltă. Dacă e ciortan și nu e caras cumva. Cred că e caras. Și după trăsătură și după
coho. Carați de pitească. Dăm drumul și mergem și noi după mustăcioși, că nu se poate. Ciortan, de data asta? Scăpat de caras? Asta pare, ciortan. Să iau eu 100 de ei să nu călcăm pe el. Nu știu dacă e mic, dacă e mare, nu pot nici. E mic. Dacă te duci cu lanseta mai încolo, mai spre cameră, o să ai niște cadre ca Steve Ringer. Ia uite. Și el tot cu Formax, am înțeles că pescuiește. Da? Da, Formax de la Guru Aventus. Pescuiește undeva în 65 de metri, nu? 66, 65, cam pe acolo. Tir ca asta. Da, mă rog, aproximativ, normal. Nu e ca și cum pescuitul ține de precizie și să-mi referește. Vezi că aici ridică bățul, ușor. Ușor, care 1 kg. Un kilogram și un pic poate. Te gorjează, îl bagă în juvelnic, eu mă duc să-l ajut pe Radu. Și putem să vedem aici peștele. La revenim după ce îl scot, că acum e cam greu să-l vedeți. Hai să am ce carne dacă vrei făcută, zic. Nu pot să dau zoom foarte mult pe el. Cam asta e frumos. Din păcate că este, se vede că e mâncat de fel de păsări care ele se hrănesc preponderent cu pești din baltă. Dar în curând pleacă și cealaltă lansetă. Se vede frumos? Nu știu. Măcar să audă. Da, măcar dacă nu se vede. Vino aici, în stânga mea, te rog. Nu mai faci. Vedem ce reușim să scoatem, că acum am avut doar ciortani. Și un crap la 3 kg. Nici asta nu pare foarte mare, dar ne distrăm. Băieții au prins pește, fiecare a prins. Radu are 2 ciortani și caras. Andrei are 3-4 ciortani. Are mai mulți caras, da. Radu. Pe caras stă foarte bine, Radu. Se știe că atul lui e caras. Cum ți s-a părut partea de pește astăzi, Radu? Bă, excelentă, cam nasol cu frigul și cu vântul ăsta, dar a mers. Așteptăm să dăm drumul la grătar, să ne simtem bine. Corect, ăsta e punctul culminant. E frumos, e frumos. Nu, e 1,5 kg. Dar e foarte nervos. Nu ca orice pește e frumos. Nici 1,5 kg. Da, e bun, da, ne distrăm. Și tot mai avea energie. S-a rupt și capul de mincioc, dar nu-i nimic, oricum trebuia schimbat. 1,5 kg. Maxim. Am foiat. 1,5 kg. 2 maxim. Ne distrăm. Uite, săracul celălalt era rupt aici. Da, se întâmplă. Foarte rupt aici. Se întâmplă. Și s-a prins în mincioc, în juvelnic. Să vină masă. O taică-su. Ridică un pic să se vadă mai bine la cameră. Să facem și o încărcare. Avem un orange de 4 mm la cârlig pe bandă. Ne-am pus mix de nădire combinat cu nadă. Iar acum o să încărcăm și cu peletele acestea mix de 2 cu fluo. Cârligul central, venim peste cu niște pelete, strângem bine. Și cam așa arată. Noi asigurăm o dată cu mâna și după aia îi dăm. Dăm acolo sus, că de acolo au venit pești.
și așteptăm. Mai avem un pește, ne pregătim să strângem lansetele. Am avut vreo 5 ore de pescuit adunate. Azi a fost mai pe relaxare, nu ne-am stresat prea tare. Am prins ceva peștișori. Cred că fiecare avem 3, 4, 5, nu știu, unii mai mulți ca ceilalți. Nu pot să zic că am avut cine știe ce talie, dar ne-am distrat, că până la urmă de asta am venit. În continuare pescuim la fel cu mixul de nădire cu nadă și capac de pelete. Acum am avut trăsătură la 3 minute. Vedem și ce pește, s-a simțit un pic mai greu, asta am și dat rec. Și acum vine spre marfă. Să vă arăt și montura, n-am apucat să cadă peletele. Aici avem peletele fluo și jos mixul de nădire cu un cârlig Guru XS de 14 și un wafter orange de 4 mm. Așa am prins toți peștișorii de azi. Băgăm la juvelnic. Poate prindem o trăsătură, încă o trăsătură, poate două până la final. Și vă arătăm și ce am reușit. Cred că s-au strâns 10, 11, 12 pești, nici nu știu. Ăsta s-ar putea să fie mai măricel un pic. Da, e un caras probabil. Stai un pic mai serios. Din ce-mi dau eu seama. Ia uite ce pește am prins. Cu cine am făcut eu drill. Bate vântul e ceva. Ai zis? Asta este bine. Lasă-l. Ia-l. Vezi că îmi pleacă și mie. Peștișor. Mie, Radule, îl ții bine? Te descurci? Se vede înaintaș și poți să ridici bățul. Ușor. Bățul sus. Acum te ajut. Eu ce nervos e, cercam la 1 kg. Ăla-i. Cum e, băieți? Câte kg are? Câte kilograme are? 1 kg. Șorta. Cinstit. Păi da. Cam atât am reușit. Hai să vedem ce s-a strâns pe aici. E ceva, adică... Pune gura. Gura. Așa, de drumul. Sus.
Și acum, într-o parte, uite aici. Dacă nu sare niciunul. Și ăștia sunt. Aulu! Dacă puneam și cărășei, nu mai era loc. Da, nu. N-am oprit caraș, plătici, n-am oprit nimic. Și cred că ăsta a fost cel mai frumos. Ba nu, mai Ăsta, bun. Ăsta, da. Cam asta am reușit în 5 ore de pescuit. 5 ore sunt, nu? 5-6 ore, max. Da. Max. La ora 12 ne-am apucat. Hai, ia și tu unul în brațe, să-i scoatem și la cameră. Nu vrea. Nu te vrea. Hai, grasule, stai cu minte. Uite, nu este ăsta. Am învățat. Mă recunoaște. Să merg și unul pe aici. Ia-ți tu, Uite, vreau să-l... ia-ți-l pe ăla. Pe ăsta, că a Oglindă. scăpat. Mi-a scăpat, mie l-a luat el. Că Ia, iau eu la tine spaniolul stă? ăsta. Mamă. Ușor Ia du-te, Radu. Trebuie să nu dai în Să apă. nu-l facem de sânge. Să nu cad eu în apă. Hai mă, grasul. Bă, dacă o să cazi în apă, oricum să pui peștele în căiță, te rog eu. Să Să avem nu grijă cu cumva el. să... Ai luat grasul? Nu, am să-l pun bine. Uite de ăsta, în el, în celălalt. Așa am reușit. Nu vede nimic ce se acolo. Sperăm să se vadă. Să se vadă ce e aici. Și ăștia sunt, nu? Le facem și niște poze prin camera. Da. Facem și niște poze și cam asta a fost. Și Vedem ne data vedem viitoare ce La ce 24 de ore. mai... Da, în 24 de ore. Ia să se pupe Interesant. între ei. Hai să se pupe între ei, da. Bă, și dacă-s băieți amândoi, mă? Nu contează. A, nu în 2024, nu. Să vă în gură, lasă-l jos. Hai să le facem niște poze, că e păcat de ei. Munci.